Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul meu. Poate unii dintre voi știu deja, majoritatea clipurilor pe care le uploadez sunt cu Duster-ul meu în off-road, clipuri care teoretic sunt în limba engleză, însă de această dată am ales să fac un vlog mai diferit, deoarece vremea este destul de urâtă, nu am putut să merg la nu am putut face nicio ieșire cu băieții, așa că m-am gândit să vă povestesc mai în detaliu câteva situații mai dificile pe care le-am avut de-a lungul timpului în anumite ieșiri din off-road. Una din cele mai grele situații nu este atât de cunoscută, deoarece nu am făcut un clip despre ea, despre acel moment, așa că o să vi-l prezint în cele ce urmează. Am câteva secvențe din ziua respectivă, dar cu acele secvențe și din ce o să mai aduc aminte, pentru că s-a întâmplat acum destul de mult timp, vă voi povesti mai în detaliu. Nu știu dacă vi s-a întâmplat, cei care sunteți proprietari de Duster, dar există anumite situații în care poți rămâne fără tracțiunea 4x4, adică mașina pur și simplu se blochează sau cel puțin iese din 4x4, din modul 4VD lock, iese chiar și din modul auto și nu mai poți să folosești grupul de pe spate, diferențialul spate. La fel mi s-a întâmplat și mie. Era cred că sfârșitul anului 2019, cred că era chiar 31 ianuarie 2019, era o zi de luni și aveam ceva timp la dispoziție și am zis hai să merg un pic să mă plimb și eventual să și filmez ceva. Zăpada era destul de mare, a fost nins foarte mult în zilele dinainte și am ajuns undeva pe lângă Suceava, undeva la marginea orașului, și am ajuns eu la baza unei rampe, la baza unui deal și zic hai să încerc să urc aici de câteva ori. Înainte am făcut o tură și am coborât dealul respectiv prin altă parte, nu pe acolo pe unde am filmat secvența pe care o vedeți acum. Iar în timpul coborârii s-a adunat foarte multă zăpadă pe sub mașină și pe la roți. Eu am intrat pe drumul ăsta pe care îl vedeți, am intrat pe drumul respectiv, am făcut câteva încercări, toate bune și frumoase, și nu știu ce mi-a venit să încerc să urc și dealul de lângă drum, din partea dreaptă a drumului, care era destul de abrupt, iar zăpada era destul de mare. În încercarea mea, mașina a început adică când să ajung aproape de vârf, mașina a început să alunice înspre dreapta. Se vede foarte bine în aceste imagini cum aluneca. Și atunci s-a adunat și mai multă zăpadă la roți. Iar după vreo 2 încercări îmi apare mesajul în bord: verifică ABS. Eram deja la baza dealului, ceea ce a fost o problemă foarte mare, fiindcă mi-a apărut mesajul verifică ABS. Imediat după aceea mi-a mai apărut mesajul verifică ESC, verifică sistemul de tracțiune, verifică servodirecția, și când să încerc să pornesc de pe loc, zic, bă, o mai forțez o dată să pot urca măcar dealul respectiv pe drum și să pot pleca. Nu aveam nici, direcția era foarte tare, nu mai aveam nici servodirecție, nu mai aveam nici posibilitatea să bag mașina în modul auto sau în modul 4VD lock și eram efectiv blocat acolo. Deci eram blocat la baza dealului, nu puteam să pun
să activez modul auto, nu puteam să activez modul 4VD, nu aveam nici servodirecție, efectiv mașina cred că ar fi mers foarte greu chiar și pe drum drept. Zăpada era și ea destul de mare, oricum nu aveam nicio șansă să plec de acolo fără să vină cineva să mă tragă sau să fac cumva să ies, să fac cumva să dispară mesajele respective și să pot intra în modul, măcar în modul auto. Și stând eu și gândindu-mă, era 31 decembrie, cine naiba vine să mă tragă pe mine? Și am zis, singura șansă, dau jos roțile, le curăț, le pun înapoi și poate și revine. Am uitat să precizez că eram cu cauciucurile AT, eram cu anvelopele Cooper Discoverer AT34S, care sunt puse pe un set de jante de 16 inch, jante din alea de oțel, care au niște găuri foarte mici. De aceea s-a și adunat așa de multă zăpadă și am ajuns în punctul în care senzorul ABS a fost cumva deranjat și s-au dezactivat toate sistemele. Și am dat întâi roata stânga față, mai greu, mai nu știu cum, nu aveam chef nici de clipuri, nici de filmat, nu știam cum să fac să ies de acolo, era și frig, eram ud la picioare, eram vai de capul meu, frig la mâini, mă rog, total nepregătit pentru un asemenea scenariu. Dar am zis că asta e singura mea șansă, dau jos roțile, le curăț bine și poate o să-și revină. Le-am dat jos, le-am curățat, n-am filmat nimic, acum o să mă credeți bine, nu o să mă credeți, asta e. Dar am avut noroc și după ce am pus și roata de pe față, dreapta față, am pornit și am oprit motorul de 2 ori și ce să vezi, mașina a intrat în modul auto. Când a văzut că a intrat, mamă, bucuria mea, i-am dat alpă și am plecat. Ce am învățat din toată povestea asta, în primul rând, să merg cât de cât pregătit pentru situații de genul ăsta, așa mai neprevizibile. Și în al doilea rând, jantele astea din oțel sau oricare alt tip de jante care nu au găuri atât de mari, la zăpadă s-ar putea să strângă prea multă zăpadă înăuntru, pe interior, s-ar putea să deranjeze senzorul de la ABS și toată reacția asta în lanț care mi s-a întâmplat și mie, s-ar putea să vi se întâmple și vouă. Așa că aveți mare grijă când mai mergeți la off-road pe zăpadă, mai ales când forțați mai mult mașina sau alunecă foarte tare lateral. Sfatul meu este să vă opriți sau să încercați să vă opriți, iar în momentul în care, deci să încercați să vă opriți, dacă se poate, și să curățați cât de cât zăpada de pe la roți, că astfel scad șansele ca senzorul ABS să fie un pic deranjat, iar toate reacțiile astea, iar toate sistemele să fie dezactivate. La vreo săptămână după aceea am mai pățit ceva asemănător, tot zăpada prea mare, am scăpat mașina cumva pe o pantă înclinată, într-o porțiune de drum care avea o înclinație laterală, nu foarte mare, dar de acolo n-am mai putut să o scotem. În loc să meargă spre traseul inițial, unde zăpada era mai mică, mașina se ducea tot la vale, tot în lateral. În schimb, nu s-a mai dezactivat senzorul de ABS, dar n-am reușit să o scotem singuri, ci a venit un Mitsubishi Shogun și ne-a tras. O altă situație în care am avut nevoie de ajutor s-a întâmplat mai recent, acum vreo 3 săptămâni, cred. Am pornit noi la drum,
pe un traseu în care nu era zăpadă deloc, era terenul înghețat, noroi înghețat. La un moment dat a început și zăpada, a început și traseul cu zăpadă, iar după ce am ajuns în vârful unei poieni, deja zăpada era destul de mare, viscolită, iar noi am vrut să trecem de un loc în care zăpada era viscolită, iar de desubt erau multe crengi și chestii de genul. Și am ajuns noi fain frumos acolo sus. Am văzut că zăpada era mai mare. Erau două urme, adică era o urmă făcută de un ATV, probabil cu câteva zile înainte. Mai mult din cauza că am avut lanțurile deja puse pe roți, am zis că suntem invincibili, trecem, n-are cum să nu trecem de porțiunea respectivă. Zic. Se vedea că e un pic înclinată, dar nu ne-am gândit că totuși o să fie chiar atât de problematică toată povestea. Și am forțat mașina, câte un pic am înaintat, ce-i drept. Noi nu înaintam pe traiectoria potrivită, ci se întâmpla exact la fel ca în situația de care vă povesteam înainte, în situația în care a trebuit să vină un Mitsubishi Shogun și să ne tragă. După vreo 40 de minute în care am tot forțat mașina și tot mi apărea mesajul cu supraîncălzire 4VD, nu mi-a mai apărut mesajul cu verifică ESC sau ABS sau toate astea, însă din cauza supraîncălzirii grupului spate, mașina nu sărea din modul auto sau 4VD și rămânea doar cu tracțiunea față. În momentul ăla a fost destul de clar că trebuie să căutăm pe cineva să ne tragă și într-adevăr a venit o mașină, iar dacă vă uitați atent pe secvență, o să observați că deși Duster-ul era băgat destul de tare în zăpadă și aproape că stătea pe burtă, bineînțeles n-am mai putut merge înainte. Persoanele care au venit cu noi cu mașina ne-au și spus că traseul mai departe este destul de dificil și am renunțat la traiectoria respectivă. Am ales să întoarcem Duster-ul, iar după ce l-am întors, ne-am întors pe drumul pe care am fost venit. Așadar a fost a doua oară când am avut nevoie de tractare, da, de fapt a treia oară, că în clipul respectiv se mai vede o situație în care trebuie să vină o altă mașină să ne tragă, dar aia a fost o chestie, o greșeală, mă rog, mașina a ajuns în șanț, nici de cum nu a fost depășită, ca să zic eu așa, de teren. Încă o situație complicată în care ne-am aflat tot cu Duster-ul a fost undeva prin luna ianuarie a anului 2020. Am urcat noi o porțiune destul de complicată, aș putea spune, cu noroi, iar la coborâre, tot așa, din neatenție și neatenția mea sau a noastră, că eram doi afară, eu filmam și mai aveam un prieten lângă mine, am ajuns la o porțiune în care nu am vrut să mai atingem scutul pe dedesubt și mașina și a zis hai să încălecăm cu roata din stânga, cu roțile din stânga, încălecăm puțin malul, iar roțile din dreapta să stea și ele tot un pic pe o porțiune mai ridicată a drumului respectiv. Problema a fost că nici eu, nici șoferul nu am fost atenți, iar mașina a luat o traiectorie foarte periculoasă și era cât pe ce să se răstoarne. Iar cea de-a patra situație complicată, cu adevărat complicată, s-a întâmplat când eram eu la volan și am încercat să urcăm o pantă
destul de ușoară, aș putea spune, numai că am fost cumva păcăliți, să zic așa, de faptul că în momentul în care se oprește motorul, chiar dacă ESC-ul este dezactivat, în momentul în care ai oprit motorul, ESC-ul se activează automat, iar dacă nu ești pe fază, tu urci cu el activat și îți taie din pedală, din putere, exact atunci când ai nevoie mai mare. La fel s-a întâmplat și în situația pe care o vedeți acum. Am urcat până la până la baza rampei pe care o vedeți. S-a oprit mașina, am uitat să mai dezactivez ESC-ul, crezând că urc cu ESC-ul dezactivat. La jumătatea rampei, pur și simplu nu am mai avut posibilitatea să trec. Mașina s-a oprit, nu mai țin minte de ce sau cum s-a întâmplat, dar am scos-o pe liber și fără să-mi dau seama, am pornit, am încercat să pornesc, dar n-am mai băgat mașina în viteza întâi. Deci încă era pe liber și vă dați seama că în momentul în care am lăsat frâna, a luat-o la vale și la fel ca în precedenta situație a fost cât pe ce să se răstoarne. Foarte, foarte periculoasă a fost situația respectivă, chiar dacă din clip poate nu apare sau nu arată așa, a fost destul de complicat. Nu știu dacă unii din voi au observat, dar în momentul în care mergi la un off-road și vrei să filmezi o anumită porțiune care este mai periculoasă, oricum mai pune camera, nu se vede, nu se observă atât de mult înclinația. Poate câteodată se observă dacă stai într-o poziție bună și filmezi mașina din spate. Așadar, acestea ar fi 4 situații pe care am vrut să vi le explic mai bine. Au mai fost ele și altele, dar despre ele vom vorbi în alt episod, în alt vlog. Iar până data viitoare vă mulțumesc pentru atenție și ne vedem la alte videoclipuri. Pe curând!